Bună, eu sunt Mă, deci acesta este primul episod. Hai să umblăm la astea, acesta. Așa, căcatul ușat. Așa. Acesta este primul episod, acum este un fel de prezentare. Eu sunt Sco007, sunt aici jos, stânga, jos. Și am început. De-abia am instalat jocul acesta, nu sunt prea bun. Exact ce ziceam, m-am omorât singur. Teleportare. Mamă, dă-te fraiere. Am popcorn. Haide. Ai. De ce, frate? De ce? Au, frate. Și, bam, i-am fulgerat și acum mă duc repede. M-am omorât singur, din păcate. Sunt pe locul 4, adică ultimul loc și cred că o să pierd. Sau... că nu mai am baterie. Fuck. Repede, încărcător, repede. Nu mai am baterie. Yes, l-am salvat. Stați puțin să facem așa, gata. Dăm aici. În episodul următoare voi juca împreună cu un prieten. Hai să dăm aici Gold Set. Mamă, sunt ăla? Șmecherie. Nu, m-am omorât singur, sunt bine. Iar m-am omorât singur. Mă cam enervez. Acum, i-am dat-o lui boul ăla. Sunt pe primul loc, să-și îmbinez. Ăsta cred că o să-l câștig. O să fiu pe 1 sau pe 2. Nu sunt sigur. Dar o să încerc să fiu pe 1. Pentru voi o să fac asta. Lasă-mă, fraiere, lasă-mă. Am sărit de 2 ori, nu-i corect. 2, frate, am zis că o să fiu pe 1 sau pe 2. What? Mi-a scăzut? Eram și la fel ca 1 și 3. Aveam 2 stele. Acum astea, pe bune. Astea al doilea meci, nu? Hai să votăm și noi. Cred că mai facem încă unul în afară de meciul ăsta. Primul episod o să fie așa lung. What? Hai, fraierilor. Au. Acum are schimb-uri, vreau și eu. Am mor singur, ești prost? Nu știu cine am dat la i-am spart capul. Toți la i-am spart capul. Da, fraiere, îi spart capul iar. Sunt pe locul 2 iar. Să punem balonul ca să ne protejeze. Wow, ne-a protejat balonul la faza aia. Oh, shit, racheta e cea mai bună. Bine, aproape. Mai este și aia cu teleportatul, bine. Oh, shit. Oh, shit. Nu se poate. Haide. Yes. 2. Deci primul a fost pe 2, locul 2 și locul 2. Și ăsta... What? Ăla are... Băi, vedeți ce signă, cred că e aia. Diamond. What? Oare de când are jocul ăsta? Noi avem diamante. Să votăm și noi.
Nici o coroană, vreau și o coroană. Eu am de aia. What? Am sărit și nu m-a aruncat. Am apăsat să sar. Fuck. Bă, ăsta e prost, să moară familia lui. I-am spart capul la cineva. Bă, coaie, lasă-mă. Ultimul loc chiar. Bune. Serios, Marcus Moran. Maki. Oh. Șmechiran, darin. N-au voce deloc, știu. Tu te bă, coaie de aici. Fac. Fac. Mi-am spart căpălău. M-a tras la yes. Eu pe ei, fraiere. What? De ce m-a aruncat? A, era boxiuța aia. Bă, bune, coaie. M-a luat la mustață. Hai, pentru voi mai facem încă un meci pentru răzbunare. Haide. Să fie cu noroc. Dăm pe ăsta, hai că dacă votez la, vreau să votez pe aia la altă. Să dăm ăsta. Nu, vreau să-l omor pe ăla din fața mea. Nu e corect. De ce? Nu, am spus cu 3 și nu e corect. Nu e corect. Nu e corect. Nu e corect. Nu te cred! Ua, dar mă trage prea repede. Oh, fuck, ea deja au terminat. Da, o să fiu pe locul 3. E bine, suntem cu baloane amândoi. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Și fraierul, ultimul. Aici ai ultimul. Urșii sunt în top. Bine, eu am fost Mădă și acesta a fost episodul de astăzi. În episodul următor voi face un episod cu un prieten. Episodul acesta nu știu când va apărea. Cred că voi filma doar un weekend. Adică sâmbătă și duminică voi filma vreo 2 episoade pe zi. Și în timpul săptămânii voi avea ce să postez. Eu am fost Mădă și acesta a fost episodul. Pa, pa!